Bine vă regăsesc, prieteni ai paginii Conexiuni Angelice și ai canalului de YouTube cu același nume. Iată că fac o filmare mult mai devreme decât mi-am propus și aceasta deoarece am primit în dar un cuarț special și cu un nume special. Aura zânelor. Fairy Aura Quartz. O să vi-l arăt mai întâi și o să vedeți de ce și de unde inspirația pentru această înregistrare, acest video. Ia uitați-vă. Acum lumina nu este chiar foarte favorabilă, dar uitați-vă ce frumos este acest cuarț, aură de zână sau aura zânelor. Este roz, pe alocuri auriu culoarea anului 2023 și mov, conexiunea cu divinul, roz, chakra inimii și iubirea necondiționată. E special, deosebit și care m-a inspirat să cer un mesaj pentru cei care intră pe această pagină și pe acest canal de YouTube, Călăuziri Angelice. Acum că v-ați desfătat ochii, privirea cu frumusețea sa, o să vă spun că citirea o voi face cu setul de carduri, mesaje magice de la zâne și cardurile extrase sunt următoarele, dar înainte să trec la ele, vreau să vă mai spun câte ceva despre zâne. Toți știm că zânele au apărut în poveștile pe care ne le citeau părinții, bunicii, ori le-am citit noi când eram copii. De fapt, zânele sunt îngerii naturii și ele există peste tot, în grădini, în parcuri, sunt alături de animale și ceea ce este deosebit la ele este faptul că ele știu să lucreze cu energia planetei în moduri cu totul magice. Haideți să vedem și să ascultăm ce ne șoptesc acești mesageri ai naturii. Prima carte extrasă este aceasta. Walk Away. Această carte ne spune că este posibil să ne aflăm într-o situație nesănătoasă și că ar trebui să ne bucurăm de noile oportunități care apar, de noile uși care se deschid în situația în care părăsim aceste situații nesănătoase. Dacă este vorba despre astfel de situație, este recomandat să procedăm într-un mod asertiv, să avem o discuție clară, fermă, însă nu agresivă și să lăsăm în spate tot ceea ce ne-a făcut să ne schimbăm poate gândurile noastre în sens negativ, poate ideile pe care le avem, ori visurile pe care
vrem să le îndeplinim. Ori poate însemna în situația în care nu este despre așa ceva, pur și simplu e un îndemn la o plimbare, unde, bineînțeles, în natură, să ne conectăm cu natura. Iar când spunem conectarea cu natura, spunem culoare, spunem ciripitul păsărelelor, spunem ridicarea vibrației, spunem idei creative. Dacă săptămâna aceasta, mesajul pentru săptămâna aceasta de la îngeri era tocmai despre idei creative, despre creativitate, uite că și zânele vin să întărească această idee și ne îndeamnă să ieșim în natură, să ne conectăm cu ea, poate să ieșim cu animalul de companie sau să facem o plimbare, să vedem asfințitul soarelui. Poate este despre a sta în energia pe care susurul ploii ne aduce, ca un fel de curățare energetică a noastră. Sunt diferite modalități de a beneficia de conectarea cu natura. Și este de dorit să ne dăm voie să ne ridicăm vibrația chiar și cu un cuarț precum cel pe care vi l-am arătat, ori altele, deoarece și cuarțurile, pietrele prețioase, semiprețioase, sunt daruri ale naturii, sunt parte din natură. Deci, ele vin să elimine energia negativă, să deblocheze energiile și să ne creeze o stare de bine. Ultimul card extras este acesta: schimbarea dietei. Și poate că unii chiar avem nevoie de o schimbare a dietei. Să folosim alimente sănătoase, poate să oprim consumul de alcool, ori țigările, ori pur și simplu să facem o detoxifiere a minții, a trupului, a ceea ce suntem, prin alegerile pe care le-am făcut și le facem în continuare. Mă bucur că am reușit să aduc acest mesaj al zânelor și sper că v-a plăcut și vouă acest scurt mesaj. Vă mulțumesc pentru atenție și vă mai aștept cu alte mesaje pe canalul de YouTube și pe pagina Conexiuni Angelice.